Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 10 până pe 16 august, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura voastră, vreau să fac o mică paranteză pentru că această săptămână are loc un eveniment important din punct de vedere astronomic, astrologic, și anume eclipsa totală de soare de pe data de 12 august. Așa că e o rugămintea mea, dacă vreți o luați în calcul, dacă nu, asta este, fiecare își asumă propria decizie, dar rugămintea mea ar fi, dacă doriți să urmăriți acest eveniment astral, să aveți mare grijă la ochi. Curiozitatea este perfect normală, mai ales oamenilor, și mai ales dacă vorbim despre acest fenomen destul de rar, destul de spectaculos, totuși zic că nu merită să ne punem vederea în pericol, așa că nu priviți direct soarele, mai ales dacă vă aflați în acele zone de pe glob, cum mă aflu și eu, zona Spaniei, în general partea asta mai spre nord a planetei. Oricum, fiecare știți, vorbește peste tot despre această eclipsă totală de soare și încercați să nu priviți soarele în mod direct și nici măcar cu ochelari normali de soare sau chiar prin intermediul telefonului, să spunem. Pentru a observa această eclipsă sunt necesari ochelari special potriviți pentru acest lucru și aș trage totuși un semnal de alarmă vis-a-vis de copilași. Cei care aveți copilași, încercați în perioada aia câteva minute că durează această eclipsă să nu-i lăsați mai ales curiozitatea copiilor este foarte, foarte mare și chiar dacă ați încercat probabil să le puneți niște ochelari special, nu știu cât de tare i-ar ține pe ochișori, este un lucru serios. Vederea poate fi afectată de foarte multe ori în mod iremediabil, așa că, dragilor, eu am ales să nu o privesc. Dacă chiar sunt curioasă, intru pe internet, văd filmări, le văd sub o altă formă. Așa că sfatul meu ar fi acesta, de a nu privi totuși această eclipsă dacă nu aveți măsurile, să zicem așa, de prevedere luate. În altă ordine de idei, ar fi mult mai multe de spus despre această eclipsă și din punct de vedere energetic, dar tocmai aici vreau să vă spun că voi face un videoclip separat dedicat acestei eclipse din 12 august, în care voi vorbi mai pe larg atât despre partea astrologică, cât și energetică și spirituală. Și în același videoclip vom vedea ce mesaje ajung la voi, cu ce mesaje vine pentru fiecare zodie această eclipsă, pentru fiecare zodie în parte. Dar acum, zise toate acestea, haideți să vedem și să intrăm în lectura voastră, să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor din Săgetător, în săptămâna 10 până pe 16 august. Să vedem care este energia, dragilor mei, din Săgetător. Numai un pic, am zis că rezist fără aer, dar nu se poate, deja curg apele pe mine și trebuie să vă spun că este de dimineață. Bun, haideți să vedem ce energie avem noi aici. Avem spectrul Halloween-ului. Suntem aici. Despre ce ar putea fi vorba? Se pare că veți fi dintr-o săptămână în care va trebui să vă decideți dacă vreți să vedeți lucrurile mai în profunzime sau doar la suprafață.
Este de fapt o energie care oarecum un îndemn, aș spune, în care va trebui să vă puneți întrebarea: vreau să știu mai mult sau mă opresc la informațiile pe care le dețin în momentul actual? Putem vorbi de situații în care, aparent cel puțin, vi se prezintă anumite lucruri într-un mod superficial, dar depinde de voi dacă vreți să intrați mai în profunzime, dacă vreți să descoperiți mai mult de atât. Acum, nu este întâmplător că pică la voi. De ce? Pentru că zodia Săgetătorului este supranumit aventurierul zodiacului și nu degeaba, pentru că voi îl aveți pe Jupiter ca și guvernator al zodiei voastre, un Jupiter care, ce să vezi, te îndeamnă să descoperi, te îndeamnă să descoperi nu doar lucruri noi, ci și orizonturi noi. Așa că această săptămână pentru voi, eu zic că veți răspunde din plin la această provocare de a săpa după informații, de a căuta ceea ce la suprafață nu prea se vede. Așa că dacă e să vorbim de curiozitate, eu aș spune că v-a cam nimerit pe voi. Nu sunteți genul care să vă plafonați într-un singur mod de a vedea lucrurile. E o permanentă căutare și dat fiind că Jupiter se află încă în zodia Leului, o altă zodie de foc, la fel ca și voi, se pare că va influența și mai mult această energie de a nu te mulțumi doar cu ce vezi și de a încerca să descoperi mai mult. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Săgetător săptămâna 10-16 august, atât pe plan profesional, sentimental sau material. Să vedem. Și avem un 2 de monede, avem un rege de cupe, un cavaler de cupe, un 8 de bâte și surpriza săptămânii. Ce pot să văd eu așa de la prima vedere, avem zodii de apă, o legătură poate cu zodiile de apă, la voi sau la alte persoane, Rac, Pești sau Scorpion, și pentru cei singurei se vor întâmpla lucruri foarte, foarte rapid, acțiuni foarte rapide. Haideți să le și clarificăm un pic. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Săgetător, săptămâna 10-16 august. Clarificăm doiul de monede, te rog. Doiul de monede. Clarificăm regele de cupe. Clarificăm cavalerul de cupe. Clarificăm 8-ul de bâte. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea asta a muncii avem un 2 de monede. Un 2 de monede care îmi vorbește de niște situații care apar și din care voi va trebui să alegeți. Că sunt ele două oferte, sunt două opțiuni legate de muncă, de proiecte, la nivel profesional, poate chiar colaborări, de ce nu, sau planuri, proiecte simultane care apar în această săptămână și care, cel puțin una din aceste oferte, din aceste oportunități care vin în viața voastră, chiar vă pot ajuta să evoluați, să vă aducă o anumită stabilitate sau chiar un rezultat foarte bun. De unde provin ele? De la un 4 de cupe. Aici este foarte interesant pentru că 4 de cupe în această situație, pe partea profesională, vorbește de o perioadă pe care voi ați traversat, o perioadă în care ați tot reevaluat situația voastră la nivel de muncă. Poate că ați analizat un job sau ați analizat un plan pe care voi vi l-ați făcut din punctul ăsta de vedere, sau o anumită colaborare
care simțeați voi că nu vă mai aduce satisfacție. Așa că de ceva vreme tot reflectați, tot vă gândiți la ce vă doriți cu adevărat să realizați. Sau poate vă gândiți cum să schimbați direcția. Pentru că e ceva acolo care vă nemulțumește, că e la locul de muncă, că e cu o colaborare cu altcineva, o asociere pe planul de afaceri, este ceva care nu prea vă convine. E posibil ca, cum să spun eu, din punct de vedere, poate, de ce nu bănesc, totuși să fie ok, dar e ceva acolo care vă dă cu virgulă. Tocmai de aceea avem acest doi de monede, un doi de monede care te îndeamnă să alegi cât mai practic, cât mai concret. Și așa cum bine am văzut cu energia generală a acestei săptămâni, să faci, cum să spun eu, să te decizi dacă vrei să afli mai mult despre o anumită ofertă sau să o iei ca atare. Eu, așa cum am mai spus, cunoscând caracteristicile acestei zodii, tind să cred că voi nu vă veți opri decât la ce vi se prezintă. Și dacă cu adevărat vă interesează această ofertă, veți începe totuși să căutați și alte informații pentru a vă putea decide între aceste oferte, în aceste oportunități care apar în viața voastră. Dar acum, desigur, depinde de fiecare în parte ce va face. Pe partea bănuților avem un rege de cupe, cum am mai spus, zodii de apă, rac, pești sau scorpion. De unde provine el? De la o regină de cupe, foarte interesant. Puteți fi voi, da, pentru că reprezintă zodiile de foc, sau pot fi celelalte două zodii de foc, leu sau berbec. Ce lapsus aveam. Bun. Ce ne spun aceste două cărți? Păi, Regina de Bâte îmi vorbește de capabilitatea voastră să vă gestionați bănuții. Și nu oricum, ci cu înțelepciune, cu organizare foarte bine a bugetului. E posibil ca voi să aveți ori să investiți în ceva, ori să vă faceți un plan așa pe termen, cel puțin mediu, să atrageți un anumit profit. Există într-adevăr foarte multă inițiativă, foarte mult curaj. Ideea că regele ăsta de cupe vine de la această regină de bâte îmi vorbește de faptul că vă păstrați calmul, vă păstrați înțelepciunea, mai ales dacă proiectul vostru, planul vostru pe domeniul ăsta al finanțelor implică oameni sau implică anumite echipe, dacă implică, de exemplu, soluționarea unor conflicte din cauza banilor. Asta vă ajută pe voi să luați niște decizii destul de echilibrate și, aș spune, și ghidate de intuiție, dar în același timp și de rațiune. Pe de altă parte, asta în cazul în care unii dintre voi vă regăsiți cu ascendent pe una din aceste zodii de apă și, de ce nu, chiar și zodiile de foc. Poți să ai un ascendent, să ai soarele în Săgetător și să ai și ascendentul tot acolo. Sau alte zodii. Pe de altă parte, această regină de bâte poate fi cineva, o persoană care începe ceva. E o persoană hotărâtă, o persoană activă, o persoană antreprenorială, cu influență, da? Sau care are idei foarte, foarte clare. În altă ordine de idei, regele de cupe este cel care răspunde, cel care susține, cel care negociază, care oferă sprijin, poate financiar, într-o modalitate destul de calmă, destul de matură. E ca și cum voi v-ați asocia poate cu cineva, poate să fie din cercul vostru intim, poate să fie din, nu știu, o colaborare, în care, domne, știi ce, uite, hai să facem ceva, am o idee, vreau să mergem înainte, să câștigăm niște bănuți. Regele de cupe în această situație vine cu capacitatea asta de a face lucrurile cu calm, cu diplomație, dar și cu o inteligență
emoțională bine pusă la punct. E posibil ca ori voi, ori altcineva din zodii de foc să aibă un anumit rol în apariția acestei oportunități financiare pentru voi, iar regele de cupe să fie cel care, o persoană prin care vine efectiv ajutorul, oferta, negocierea sau chiar soluția. Eu aș spune că putem vorbi de un colaborator, de un angajator, de un client, de un partener de afaceri. E o persoană, e cineva care vă recomandă sau vă susține pe voi din punct de vedere financiar. Acum, regele de cupe nu putem compara cu un rege de monede, nu? Care clar are o stabilitate materială. Deci nu spun neapărat că, domne, vine cineva foarte bogat. Nu. Dar este cineva care are maturitate, are influență, are tact. Da? Și are disponibilitate să vă ajute sau chiar să negocieze. Așa că, dacă nu sunteți voi, e o persoană cu inițiativă, cu forță de acțiune, cineva care declanșează o situație în care va aduce vouă sprijinul de care aveți nevoie sau soluția financiară de care voi aveți nevoie. Mergem mai departe și haideți să vedem pe partea asta a relației. Avem un cavaler de cupe, care este o energie tare bună, mai ales pe partea asta a sentimentelor, a emoțiilor, reprezintă de asemenea zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion, și care ne vorbește de romantism, de surprize, de gesturi pline de iubire, de scrisori, mesaje, scrisori mai puțin, dar mesaje, cadouri simbolice, invitație, poate la un eveniment special. Este de fapt acel moment bun pentru ca voi să vă reînnoiți pasiunea în sânul relației voastre. Conexiunea să se restabilească sau să se întărească și mai mult conexiunea emoțională dintre voi. De unde provine el? Și avem aici un 7, haideți să vedem așa, 6 de monede, 2 de spade, 8 de bâte și 7 de monede. Dragii mei, aici eu aș spune că cu 6-le ăsta de monede, de ceva vreme, voi v-ați bucurat împreună, poate reciproc, de gesturi de asta de apreciere, de atenție reciprocă, ați avut și momente frumoase împreună, a fost ceva totuși care a consolidat legătura dintre voi și pentru care poate unii dintre voi ați simțit nevoia de recunoștință. Nu știu, cred că 6-le de monede în mod normal îmi vorbește de echilibru. Doar că 2-ul ăsta de spade îmi vorbește de un subiect pe care voi l-ați evitat, ori voi, ori perechea voastră. Unul dintre voi poate a tăcut, tocmai pentru a păstra acest echilibru în sânul relației voastre. Dar a existat un subiect destul de important care nu a fost discutat. E ca și cum, dar tind să cred că nu doar voi l-ați evitat, ci chiar și partenerii voștri. Cumva fiecare a evitat această conversație destul de dificilă. Și asta oarecum, deci în ultima vreme, să spun, sau într-un trecut nu foarte îndepărtat, a creat, să zicem așa, o distanță emoțională temporară, este adevărat. E genul ăla de discuție în care atunci când simți că nu-ți place, nu vrei să discuți subiectul în sine, spui, știi, lasă că discutăm altă dată, nu acum. Amânarea asta. Ce s-a întâmplat? Ceva s-a schimbat foarte rapid cu 8-ul de bâte. Ceva s-a schimbat foarte rapid, a apărut așa niște evenimente neașteptate, o situație foarte dinamică, o veste posibil, care a schimbat ritmul relației voastre. Nu știu, că a apărut o invitație rapidă la un eveniment,
că a apărut o schimbare de planuri pe care voi v-ați făcut-o în relația voastră. A trebuit să fiți foarte flexibili și să vă adaptați acestei situații. Lucru care a dus la un 7 de monede. Așa v-ați dat seama că, sau ați văzut că e necesară o evaluare și e necesar, cum să spun eu, să schimb ceva. Ceea ce s-a întâmplat cu 8-ul de bâte, toate aceste lucruri neașteptate care au apărut în relația voastră, v-au făcut pe voi să aveți sentimentul ăsta că trebuie să regândiți anumite lucruri. Pentru că simțeați că relația stagna și a apărut probabil și o stare de frustrare. Și v-ați dat seama că dacă nu se schimbă ceva, lucrurile nu au cum să evolueze. Tocmai de aceea, în tot acest amalgam, apare acest cavaler de cupe. E ca și cum ți-ai dat seama, dom'le, nu mai pot amâna subiectul ăsta la infinit, trebuie să fac ceva și probabil că ori voi, ori persoana voastră dragă va lua hotărârea în această săptămână să faceți anumite gesturi. De ce? Pentru că simțiți că e nevoie să reînnoiți pasiunea dintre voi, să reînnoiți conexiunea emoțională dintre voi și probabil, de ce nu, să discutați ceea ce s-a evitat până acum de discutat, dar într-un cadru cât mai emoțional, să spunem așa. Cavalerul de cupe ne poate vorbi de noi începuturi, de romanticism, de curaj în iubire, de încredere în iubire și ne poate vorbi și de vești emoționale, propuneri emoționale, da? Surprize, așa cum am mai spus, gesturi în care efectiv să poți să-ți exprimi iubirea și să creezi acel moment bun de a reînnoi conexiunea dintre voi. Cei care sunteți singurei, un 8 de bâte, cum am mai spus ceva foarte rapid, de unde? De la un rege de cupe, ce să vezi încă o dată, legătură cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Acum nu știu, poate că voi aveți ori lună, Venus sau poate chiar ascendentul în aceste zodii și aveți o conexiune directă, atunci cu atât mai mult. Ce ne spune acest rege de cupe? Se pare că sunteți foarte empatici și în general de ceva vreme începeți să apreciați într-un mod foarte sensibil și foarte înțelegător acele persoane care poate au aceleași valori cu voi. Căutați conexiuni cât mai sincere, cât mai profunde, dar în același timp nu vă lăsați purtați de emoții în momentul în care vreți să luați cumva o decizie. Ce înseamnă asta? Se știe, regele de monede poate să fie înconjurat de apă, dar el este stăpân pe propriile sale sentimente, pe ceea ce simte, pe emoțiile sale, nu se lasă doborât de ele. Asta însemnând faptul că atunci când trebuie să luați, poate să faceți o alegere pe plan sentimental, chiar dacă voi simțiți ceva pentru o anumită persoană, nu vă lăsați purtați de ceea ce simțiți și vă păstrați cât de cât rațiunea. Optul de bâte îmi spune că șansa ca voi să aveți o întâlnire rapidă, dacă nu v-ați regăsit cu acest rege de cupe sau nu aveți nicio legătură cu zodiile de apă, aș spune că este cineva, o persoană trecută de prima tinerețe, poate care vrea să treacă la acțiune. Este cineva care știe ce își dorește, care poate, nu știu, vrea ceva matur, vrea ceva profund, da? Și chiar poate să vă dea și o întâlnire cu optul de bâte,
Eu aș spune că șansa asta ca voi să vă întâlniți e ca o experiență, dar o experiență foarte plină de energie, un eveniment, e o întâlnire neașteptată, o oportunitate, aș spune, ca voi să vă cunoașteți mai bine, să socializați și să interacționați activ. Este cineva aici care vrea să treacă la acțiune. Acum, dacă nu vorbim de nicio persoană, putem vorbi tot de voi și aici, uite, era să uit, tot de voi, faptul că voi știi ce, nu mai aștept. Știu ce vreau, știu de ce sunt în stare și vreau să propun o întâlnire cu o persoană sau dacă nu vă propuneți acest lucru, el se poate întâmpla în total neașteptat în această săptămână. Deci, ori e propria voastră inițiativă, cert este că va fi o săptămână destul de dinamică în care lucrurile se vor schimba destul de neașteptat și există această dorință de a face acest pas. Există această dinamică foarte hotărâtă. Surpriza săptămânii o aduce un 8 de monede, de unde provine de la un 9 de spade. Noule de spade, dragilor, vorbește în general de acea perioadă de neliniște, o perioadă de nopți nu prea bine dormite, ați gândit foarte mult, poate o anumită situație, ați gândit foarte mult, dom'le, ce ar putea merge prost, apar, posibil ați avut parte de anumite temeri, la nivel mental cel puțin, poate că în realitate nu era chiar așa, cert este că nu a fost atât de ușor, din punctul ăsta de vedere, al minții, ați avut o minte destul de încărcată, destul de, aș spune, un pic negativistă, care v-a creat o stare nu tocmai plăcută. Dar optul de monede, ca și surpriză, aș spune că nu a fost oarecum în van. De ce? Asta v-a făcut pe voi și vă va ajuta, paradoxal, să fiți foarte atenți la niște detalii și chiar e necesar să fiți atenți la niște detalii în această săptămână. Exact cum bine vedem și cu energia generală, în care nu luați lucrurile decât la suprafață. Va apărea probabil o situație în care detaliile vor avea importanță. Noul ăsta de spade eu îl văd mai mult ca o sabie cu două tăișuri. De ce? Pentru că, într-adevăr, n-a fost ușor să stai mereu într-o permanentă alertă și să nu dormi nopțile și să te agiți și la nivel mental așa să simți efectiv că nu mai poți. Totuși, partea, să zicem, bună e că te-a făcut mult mai precaută. Și va veni un moment important în această săptămână în care atenția la detalii va face diferența. Indiferent de ce aspect al vieții vorbim, fie el profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem acum și care este mesajul din oracolul Copilul Interior. Să vedem mesajul pentru dragii mei din Săgetător și avem iertarea. Avem partea de lumină, eliberare, vindecare și compasiune. Și, desigur, pe partea de umbră avem resentiment, furie și amărăciune, ceva de genul ăsta ar spune aici. Încrâncenare, da? Care rămâne în general după ce te cerți cu cineva. Cu ce îndemn vine acest mesaj? Renunță la ranchiună, pentru că iertarea vindecă sufletului. Ce înseamnă asta? Voi în această săptămână aveți acea parte de lumină, de a putea să vă eliberați de ceva, de a putea să vă vindecați, de a, prin compasiune, să
vă eliberați de ceva care vă încarcă. Dar în același timp avem și o parte de umbră, da? Pentru că sunt anumite resentimente, e o furie internă, e o încăpățânare, cum să spun, un sentiment că da, totuși m-a rănit, da? Care intră în partea asta de umbră și unde voi va trebui să fiți un pic mai atenți. Ce înseamnă asta? Mesajul final pentru voi, dragilor, vă îndeamnă să renunțați la această ranchiună, să nu mai lăsați trecutul să vă consume energia. Iertarea nu înseamnă să spuneți că ceea ce s-a întâmplat a fost ok, ci mai degrabă să vă eliberați de această povară care vă apasă, pe care voi încă o purtați. Iertarea, să știți că nu este nu trebuie văzută ca pe ceva care te coboară pe tine ca și eu. Iertarea de multe ori vindecă sufletul. Și eu aș adăuga că iertarea aici, cel puțin, nu trebuie confundată cu împăcarea sau cu uitarea. Pentru că poți ierta și în același timp să păstrezi limite necesare față de persoana respectivă. Și cred că varianta cea mai simplă și ca și concluzie pentru această lectură și pentru această săptămână, pentru voi, dragii mei, este aceea de a nu mai purta cu voi ceva ce aparține trecutului. Eliberați-vă pentru a putea merge mai departe și a nu căra această piatră de moară pe care poate unii dintre voi o țineți în suflet. Bun, dragii mei, cam aceasta este lectura pentru voi, pentru această săptămână. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.